La 100 de km pe oră consumul rămâne practic cam la aceeași valoare cu cel de la 110 km pe oră. Tot undeva oscilează între 5, 6, maxim 7 litri la 100 de km. Și o să scad acum și la viteza de 90 de km pe oră. Unde aparent consumul rămâne în zona de 5-6 litri la 100 de km, cel puțin așa cum se vede, judecați cu ochiul liber privind imaginile. Consumul mediu, așa cum observați, noi tocmai am ieșit din oraș și am intrat pe autostrada București-Pitești. În oraș a fost un consum în jur de 10,5-11,2 în traficul din București, cu aer condiționat oprit. Și bineînțeles, imediat ce am ieșit cu mașina din București și ne-am așternut la drum pe autostradă, consumul scade, așa cum se vede. Nu este consumul mediu pe care l-am atins cu mașina, pentru că de-abia am început să filmăm și urmează să facem probabil 700-800 de kilometri cu mașina înainte să stabilim care este consumul mediu. Să vedem și cum reacționează mașina pe partea de reprize. Treapta a treia la 70 de km pe cruise control și o să accelerez la podea. O să vedem exact și unde schimbă mașina și cum reacționează la solicitare. Un răspuns foarte rapid. Se observă că motorul este silențios. O să facem același lucru și în modul drive, ca să vedem exact cum răspunde cutia. Nu avem un mod sport, deci pur și simplu probabil că la 70 de km pe oră va fi undeva în treapta 5-a și va efectua o serie de retrogradări sau saltul direct la treapta corespunzătoare, respectiv a treia. O așez ușor la 70 de km pe oră și imediat ce traficul îmi permite voi accelera. Un răspuns destul de bun. Până la urmă nu vorbim de o mașină sport, însă trebuie să ai o accelerație decentă și mie mi se pare că mașina răspunde și cutia schimbă destul de rapid. Nu mai rapid decât la alte modele. Am avut ocazia să conduc și cutii de viteze automate convenționale ceva mai rapide decât cea de pe acest Santa Fe. Dar în orice caz interesant schimbă cutia, deci nu schimbă slab. Așadar am văzut cum răspunde mașina în modul Eco la accelerații. Nu știu dacă e o diferență neapărat față de modul normal, dar rămâne să vedem. Am trecut în modul normal. Merg în treapta a treia la circa 70 de km pe oră. Și vom face același lucru, să vedem dacă se percepe o schimbare. Tot la 4250 a schimbat cutia. Nu mi s-a părut mare diferență. Revenim în modul auto și voi face același lucru în modul auto.
Așadar 70 de km pe oră și accelerez. Eu zic că accelerează destul de frumos și în liniște. Asta e cel mai interesant, că așa cum am observat și la alte modele de generație nouă Hyundai, silențiozitatea și percepția zgomotului în interior au fost foarte atent controlate de către coreeni. Încă nu m-am lămurit foarte exact cu consumul mediu de combustibil, deci practic eu am condus mașina eminamente economic. Deci fără aer condiționat, mai tot timpul în modul eco. Am făcut bineînțeles acele accelerații și ce mai facem noi, teste de dinamică. Dar în rest s-a mers cu mașina la economie. Consumul variază foarte rapid în funcție de stilul de conducere. Deci așa cum acum vedem 7,9 litri la 100 de km, foarte bine putem să vedem 8,3 sau 8,4. Din câte mi-am dat eu seama, dacă ai conduce normal mașina, cred că e stupid să-ți iei așa ceva și să mergi cu ea la economie. Dacă ai conduce normal mașina, probabil că un consum de 9 litri la 100 de km e ceva mai realist. Vârfurile atinse în București au fost cam 11,5-12 litri la 100 de km. E adevărat că în trafic intens. Și cel mai mic consum pe care l-am obținut, deci mediu, este acest 7,9. Sigur că dacă o pui pe cruise control și mergi cu 80 de km pe oră, o să consume 6 sau 6,5. Dar, repet, consum mediu, eu cred că ar trebui să îl situăm undeva în jurul valorii reale de 8,5-9 litri la 100 de km. Deci destul de departe de ce dă cartea mașinii. E adevărat, așa cum se vede pe display, mașina este nouă, deci motorul nu s-a rodat foarte ok, adică după 15.000 de kilometri putem să vedem cu adevărat cât consumă. Oricum, pentru masa mașinii avem 1882 de kg, dacă mi-aduc bine aminte din fișa tehnică. Nu este rău, să nu uităm că avem o cutie de viteze automată. O mașină totuși destul de mare și grea. Așadar un consum de 8-9 litri la 100 de km nu e deloc mare. Spun doar că este puțin ieșit din ce dă constructorul. Vreau să mai fac câteva precizări înainte să trag o concluzie. Mașina are niște chestii, eu zic că merită să le amintesc. De exemplu, am vrut să penalizez faptul că linia geamurilor din spate este foarte abruptă. Practic, dacă ai un copil în scaun de copil în spate, cred că nici nu vede pe geam. Așa este designul făcut și proiectarea mașinii. Și mă gândeam că, da, uite, nu i-a dus mintea pe cei de la Hyundai să facă un pic altfel, să ai vizibilitate mai bună. Însă, conducând mașina, am realizat un aspect foarte important. Și anume, mașina este mult mai rigidă decât vechiul Santa Fe. Eu am condus Santa Fe în amândouă generațiile precedente și nici pe departe nu seamănă cu ce avem acum. Deci mașina asta în care ne aflăm este foarte rigidă. Și am realizat că această rigiditate, sigur, pe lângă modernismul construcției, probabil că mai sunt niște oțeluri mai speciale, o proiectare mai deosebită la nivelul anilor în care ne aflăm. Dar și forma aceea cu geamurile, ce înseamnă? Înseamnă că de fapt avem o caroserie mai mult metalică decât cu geamuri. Adică o caroserie care e mai strânsă față de un SUV obișnuit. Și se simte, am mers cu ea pe teren accidentat. Sigur, nu vă închipuiți că am mers în cine știe ce condiții, dar am mers pe teren accidentat. Pur și simplu niciun zgomot nu s-a auzit din interior, niciun fel de
foarte, foarte plăcut se simte mașina. Deci rigiditate extraordinară. Un alt aspect curios, avem acel sistem flex steer sau nu mai știu cum se numește, steering. Am uitat exact cum se cheamă. Deci avem un buton pe volan din care putem să schimbăm normal, sport sau confort. Dacă vă amintiți și la i30 și la Kia Ceed, unde am mai avut sisteme de genul acesta, am spus că nu mi-au plăcut. Chiar nu mi-au plăcut. Însă aici pe Santa Fe parcă este o altă jucărie. În sensul că mașina fiind mare, în oraș îți place confortul. Deci dacă o pui pe confort, observ că manevrabilitatea mașinii, măcar la nivel de senzație, sporește simțitor. De asemenea, o chestiune mai puțin plăcută pe care am observat-o la acest Santa Fe, cel puțin la viteze mai mari, mi s-a părut un pic sensibil la vânt lateral. Adică simți caroseria mașinii, simți că mașina e lungă și când este vânt afară, simți că te încearcă. Dacă folosești modul sport al volanului, pur și simplu ai o stare de mai bine. Deci aici parcă văd sens acestui sistem. Aici pe Santa Fe cred că merită un astfel de sistem, în timp ce la un autovehicul compact cum e i30 sau Ceed nu mi s-a părut că ar fi mare scofală. Ce aș mai vrea să mai amintesc, așa cum probabil se observă în timp ce rulăm acum, bine, noi rulăm cu circa 60 de km pe oră, că trebuie să și vorbesc, să fiu atent, e și noapte. Nivelul de zgomot la rulare este foarte scăzut. Adică în momentul în care ești pe jante de 19 și pneuri, în consecință, chiar fie ele și de tip 4x4, sunt totuși niște pneuri cu talon ceva mai jos decât un pneu normal, dacă vreți. Zgomotul la rulare este foarte fin. Adică s-au străduit mult să anuleze orice fel de zgomote, orice fel de lucru care să-ți dea impresia de ieftin. Și într-adevăr, senzația când rulezi, senzația este de autovehicul serios. Adică chiar nu m-am așteptat să fie atât de bine. În plus, la acest lucru contribuie și motorul. Așa cum probabil se simte, nu se aude. Deci se aude așa un zgomot general, dacă vreți, un zgomot ambiental, da? Știi că rulezi cu mașina, însă nu face foarte mult zgomot. Deci motorul foarte atent a fost insonorizat și am observat că în foarte multe regimuri de viteză, chiar și la turații mai ridicate, nu deranjează zgomotul motorului. Îl simți, da? Știi că e acolo, e normal, știm că avem un motor, îl și auzim uneori, dar niciodată nu te deranjează. Asta este un lucru ieșit din comun pentru genul acesta de mașină, mai ales când vine din partea lui Hyundai, da? Acum câțiva ani Hyundai nu era mare lucru. Acum însă lucrurile s-au cam schimbat. O altă chestiune care mi se pare că s-a schimbat mult față de modelul anterior de Santa Fe, ținuta de drum. Mașina a devenit mult mai fermă. Vorbeam mai devreme de rigiditate și practic m-am trezit că am abordat unele viraje foarte, foarte aproape de limită, fără să realizez. Asta e senzația pe care ți-o dă mașina. Și curios, chiar a stat mașina foarte, foarte bine pe viraje. Deci e clar că în afară de design și preț mic, Hyundai a învățat să facă și trenuri de rulare superioare. Dacă în urmă cu câțiva ani tracțiunea integrală de pe, nu știu,
Santa Fe sau Tucson sau ce vreți voi, era un pic luată în râs, adică domne, era o tracțiune integrală mai ieftină. Sigur, nu se putea compara cu Subaru sau cu alte chestiuni, Toyota sau altceva care avea cu adevărat tradiție în acest domeniu. În momentul de față se pare că cei din grupul Hyundai Kia au început să dezvolte niște lucruri interesante și ei. Mie, surprinzător, mi s-a părut că și blocând diferențialul central, în anumite situații am mers un pic prin noroi cu mașina, am încercat în măsura în care s-a putut, că nici n-am vrut să o zgâri sau să o solicit aiurea. Mi-am dat seama că sistemul totuși funcționează foarte fin. Nu mai îți creează acea senzație pe care o aveai la modelele mai vechi sau chiar și la Santa Fe-ul anterior, că atunci când ești în 4x4 sau când mașina este solicitată în teren accidentat noroios, când tracțiunea începe să lucreze, simțeai foarte intens acest lucru. Acum nu, acum este foarte fin, mașina imperceptibil trece, nici nu-ți dai seama, pur și simplu ai doar încredere. Ăsta este sentimentul. Dom'le, am încredere să intru cu ea că știu că ies. Asta mi-a spus mie mașina cât am condus-o. Și un alt mod în care îți dai seama de cum funcționează o tracțiune integrală, în momentul în care ești cu 50-50, deci ești cu cuplul împărțit în mod egal între punți, devine mai dificil de manevrat la viteze mici o mașină de teren. La acest Santa Fe se simte, dar mult mai fin decât mă așteptam. Adică am avut ocazia să văd mașini care chiar cârâiau în momentul în care făceai întoarceri sau viraje foarte strânse cu modul 4x4 lock activat. Nu și la Santa Fe. Santa Fe-ul destul de fin, deci mi-a plăcut. Ce să mai comentez? Și așa mă apropii și de concluzie. O să spun exact ce nu mi-a plăcut la acest Santa Fe. Am observat că pe soare, atât display-ul sistemului de navigație, care are rol multiplu pentru audio, navigație, telefonie mobilă și climatizare, dar și display-urile corespunzătoare de la vitezometru și turometru, în momentul în care este soare afară, dar atenție, noi suntem în noiembrie acum când filmăm, deci nu vorbim de soare de vară, deci un soare totuși mai estompat, un soare de noiembrie, ai momente în care nu prea vezi bine, cel puțin display-ul sistemului de navigație mai tot timpul, din cauza înclinării pe care o are, mai tot timpul este sub imperiul soarelui. Iar față de i30, că am condus și i30 și Elantra și totuși ceasurile sunt foarte asemănătoare, poate sunt și identice, nu mai dau seama acum. Însă aici mi se pare că geamurile, sau mă rog, geamurile de plastic, aceste protecții de plastic transparente de deasupra ceasurilor, sunt înclinate mai pronunțat. Deci nu sunt paralele cu ceasurile de bord. Așa cum mă uit eu la ele, geamurile sunt înclinate. Și în momentul în care bate soarele, se creează un efect uneori neplăcut. Adică sigur, dacă e un viraj, vezi vitezometru, știrometru și tot. În plus sunt destul de luminate, adică au o intensitate luminoasă puternică și te ajută, dar nu poți să omiți, nu poți să treci cu vederea faptul că reflexiile în acele suprafețe vitrate sunt oarecum neplăcute. Deci realmente asta a fost singura mea problemă clară, identificabilă la Santa Fe. Nu mai mi-a plăcut faptul că e nevoie de două mâini ca să plieze acele chestiuni din spate. Sigur că voi preciza și lipsa haionului electric ca fiind un mare minus în acest segment în care se bate Santa Fe. Dar în rest, mașina, eu am spus asta mai de mult înainte să apuc să conduc,
am spus că va face furori. Mă rog, am spus-o într-un fel mai brutal, dacă vreți. Am spus că va viola piața mașina asta. Piața de acest gen din România va fi violată la propriu de acest Santa Fe și cred în continuare că așa va fi. De ce? Pentru că în România e o piață tradițională de Santa Fe. Deci Santa Fe-uri vezi oriunde te duci, la munte, la mare, în Dobrogea, unde vreți voi, vezi Santa Fe. Deci chiar acum, în timp ce vorbim, a trecut un Santa Fe pe lângă mine. Ceea ce înseamnă că poate nu toți, dar o parte din cei care au deja Santa Fe vechi de 4, 5 ani, 6 sau mai mult, devin o potențială piață pentru noul Santa Fe. Pe de altă parte, dată fiind totuși criza economică în care ne zbatem cu toții, există și posibilitatea ca, mai greu de crezut, dar există, ca unii care își doreau sau chiar au avut un SUV premium, din rațiuni financiare, din cine știe ce probleme, să își dorească tot o mașină de gen, adică un SUV mai mare, însă mai ieftin, cu un raport preț-calitate mai bun. Și iarăși de aici poate să capteze Santa Fe clienți. În plus, mai există o altă categorie, cea mai importantă de fapt, categoria în creștere, deci aspirațională, cum îmi place mie să-i spun, da, genul de om care fie are un Hyundai, să zicem un i30 generația anterioară, fie are un Tucson, fie are un X35, da? Și omul a văzut Santa Fe, i-a plăcut și a zis: opa, asta e că eu nu mai îmi iau X35, că e mai mic, e mai așa, uite ce am aici, Santa Fe. Și automat ai și zona aspirațională. Deci, din punctul meu de vedere, în România există piață foarte, foarte mare pentru acest Santa Fe. E o mașină, dacă mă întrebați pe mine dacă ar fi să judec profesional, aș zice: domne, e o prostie. Deci din moment ce oamenii aveau X55, o mașină de altfel foarte mișto, și X35, iarăși o mașină excelentă, la ce au mai făcut Santa Fe? Nu, cei de la Hyundai nu au greșit când au făcut Santa Fe. Îmi imaginez că au niște rațiuni. E o mașină care poate fi confundată oricând cu segmentul Audi Q7, da? Adică segmentul acela adevărat de mașini serioase. Vreau să vă spun că cine m-a văzut cu mașina asta pe stradă m-a tratat ca și cum aveam cel puțin Audi Q7. Adică mașina impune respect, pentru că e deosebită, e ultimul strigăt, lumea nu a mai văzut până acum și se uită, adică efectiv își scot pălăria când apar cu Santa Fe. Tehnic vorbind, mașina e matură. Deci nu poți să mai zici acum: vai, ăștia de la Hyundai au scos nu știu ce, care, hai să vedem cum e, cum o să stea cu fiabilitatea. Nu, gata, la revedere, s-a dus cu astea. Pur și simplu Hyundai a demonstrat și cu garanție mare și fiabilitatea, sigur, cu problemele inerente care au mai fost diverse, cu casete de direcție, cu nu știu ce. Dar în rest sunt lucruri verificate, adică n-au fost probleme majore la motoare, să auzi tot felul de chestii, nu. Avem motoare cu distribuție pe lanț, motoare cu tehnologie de ultim strigăt, turbină cu geometrie variabilă, cutie automată performantă. Deci un pachet complex și complet. Din punctul meu de vedere, mașina asta va rupe piața în România. Asta cred eu la ora actuală. Pur și simplu va fura clienți de peste tot, pentru că are toate aturile. Nu ai cum să-ți dai seama la ce nivel a ajuns Hyundai în acest moment decât conducând un astfel de Santa Fe. La un moment dat am spus de altfel că nu vreau să compar mașina cu un Touareg. Din multe puncte de vedere, Touareg-ul este superior, da? E o mașină
până la urmă și cu aspirații mai mari și cu un preț mai ridicat, la care mai găsești și niște opțiuni de care Hyundai încă nu a auzit, gen reductor și alte chestiuni, da? Deci vorbim în acest segment, că și Hyundai avea reductor pe alte mașini acum câțiva ani. Însă în acest segment nu avem. Avem un SUV tipic Hyundai. Raport calitate-preț slash design slash aerodinamică slash consum slash ce vreți voi. Excelent, excelent. Deci o mașină pe care nu pot decât să o recomand cu toată căldura. Mi-a plăcut, a fost o experiență superbă.